Haideți să vă arăt ceaiuri special făcute pentru sportivi ce vă dau un super mega boost de energie. Haideți cu mine! Bună, Angie! Bună! Vreau să-mi arăt și mie 3 modele de ceaiuri pentru sportivi care să ne dea mai multă energie, la sală, la fotbal, la orice. Bun, am chiar 3 ceaiuri pentru tine. Toate sunt mate. Este un ceai argentinian. Care îmi dă cel mai mare boost de energie? Energy Boost-ul, cu siguranță. Acesta? Da. Mamă, miroase, zici că e red. Exact, da, ăla e. Da, doar că este natural diferența. Mai este cel IQ care te ajută inclusiv pe partea de concentrare. Conține ginkgo și guarana în el. Și mai este acest mate care este prăjit, conține și piper roșu, cumva. Ce bine arată. E ceva mai înțepător. Dar cam acestea ar fi cele mai interesante pentru partea aceasta mai sportivă. Deci